Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Among Us. Astăzi nici cu Among Us singur, nu suntem alături de nimeni. Da, să nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe butonul de subscribe și hai să începem, că nu vreau să mă lungesc atât de mult. Bun, încep când am... Pornesc filmarea când am început meciul. Am revenit. Bun, am revenit. Da, suntem crewmate. Stați, încet. Bun. Mergem la reactor să facem un tac. Hai să facem mai întâi asta de aici, de aici. De aici, uitați asta. 4, 7, 5, 1, 5. Greșit. 4, 7, 5, 1, 5. Gata. Bun. Purple. Ok, votăm purple. Dar dacă auzi ceva pe fundal, mă uit la televizor. Bine, e ceva la televizor. De ce mă votează? Nu înțeleg. Că nu sunt eu. Stai. Păi, facem task-urile. De ce dai emergency? Nu înțeleg. Bun, așteptăm să începem runda. Da, să-mi scrieți în comentarii dacă mai vreți și alte jocuri, că mai știu și alte jocuri care pot să mă joc pentru voi. Pot să fac o serie de Minecraft, pot să postez Fortnite, mai multe. Dar trebuie să dați like. La 3 like-uri postăm Fortnite, la un like sau 2 postăm Minecraft. Bun, trebuie să mai voteze unul.
Bun, l-au vădat pe Purple. El era. Mai era un impostor. Ia să facem ta. Vedem că a făcut comurile. Am două task-uri. Unul făcut din două și unul așa, doar un pic. Bun. Dar ce fac ăștia? Nu fac task-uri sau ce? Da, mă omor foarte. Bun, revenim când începem al doilea meci. Am revenit. Suntem iarăși crewmate. Bun, să nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe butonul de subscribe să mai postăm Among Us. O să postăm și cu Eddie, dar acum momentan n-am putut să postez cu Eddie pentru că are puțină treabă și da. Mai filmez câteodată și singur, nu trebuie neapărat să filmez și cu Eddie. Dar dacă vreți, voi o să postez și cu Eddie. Am zis că vă plac videoclipurile cu Eddie. Am 4 vizionări la primul videoclip. Și ăsta de azi am avut ceva, dar nu chiar atât de mult ca la videoclipul trecut. What? Da, e hacker pe fără. Bun, revenim când începem alt match. Bun, am revenit. Am picat impostor. Hai să mergem. Facem că facem task-uri. Să ne prefacem. O să fiu cam concentrat când sunt impostor. Ce zic ăștia? Eu nu comentez nimic. Mamă, ăștia mă salvează. Bă, dau skip. Că n-am ce să votez și o să fac prăpăd că sunt impostor. Bun. Așteptăm un pic să începem runda. Cred că e prima oară când pic impostor pe videoclip. Și da. Am dat toți skip. M-a votat Horse. 201-3. Nu o să-l omor pe el, că o să fie foarte suspect. După, pentru că m-a votat.
văzut. De ce? Sper să nu scrie. Nu zice că nu scrie. Te rog, mă salvează. Orange. I-am dat skip. Why? Or giant next. Nu-mi zice că mă votează pe mine. Giant is not orange. Giant is sus. Mamă! M-a ajutat celălalt impostor. Merci, Lil Money, Morsi. Îl votează pe China acum. Green vot. Sper că îl votează pe albastru. Zi-mi, te rog, că îl votează pe albastru. Egalitate. O să mă duc să-l omor. Că el chiar mă enervează și o să mă suspecteze. Știu că am făcut un taz de 3 ori. Trebuie să fac un taz la reactor. Este bun. Am câștigat ca impostor. O să revenim imediat după ce intrăm în meci. Și am revenit. Acum am început meciul. Suntem cremate. N-avea cum să picăm un impostor a doua oară. Că e prea mult noroc. Să fim sinceri. Să fim sinceri. Dar am jucat-o bine ca impostor. Nu aici, la reactor. Dăm să se deschide ușa. Sunt fix aici, aproape, la reactor. Le fac pe ambele, dar nu pot. Noi trebuie să aștept pe cineva. Nu mai vine cineva, yes. Gata. Hai să facem task-urile de aici. Măcar. Că nu degeaba am venit. Arș. Bun. Scuze că am zis acolo așa, dar nu știu ce să zic. Cred că e self-report. Wait. Locker rooms. Bun, acum așteptăm să voteze toată lumea. Aproape nimeni nu votează, mai sunt 2.
Da, și să nu uitați să apăsați pe butonul de like, că mie îmi place să postez Among Us. Și singur și cu Eddie. Același lucru e, că sunt singur, că sunt cu Eddie, e același lucru. A votat toți pe White. Acum așteptăm. Da, el era, dar era un impostor. Până acum mergem să continuăm tascurile. Duceți-vă voi la reactor, că mă duc să fac task. E bine acum să fac reactorul. Unde mai e? A, unde arată săgețile, n-am văzut. Bun, am făcut reactorul. Oxigenul, de fapt. Acum, hai să băgăm ușa asta. Uite, am un task aici. Hai să mergem unde ne zice săgeata. Ca să facem task-ul cu cablurile. Aici mergea și ăsta. Aici mergea și roșu. Hai să facem minele. Gata. E la spawn task-ul ăsta. Da, e la spawn cu cablul cu apăsat. Bun, iar au pus pe lumini reactor și am terminat cu tascurile. Trebuie să fie mai multe, dar au pus o setare. Dacă mă întrebați de ce mă duc să fac lumina, pentru că da, că pe ăștia reactor aici 2, 3 2 4, 5, 6, 7, 8 6, 5, 6, 7 10, gata. Am terminat tascurile. Acum s-a băgat un update pe Among Us și dacă termin tascurile, câștiga meciul. Mi se pare bun update-ul ăsta. Și da, mă gândesc să dau emergency înainte să fac. Baba Bui stă aici. Sunt 3 aici. Nu, habar n-am cine e. Și mă și plictisesc pentru că mi-am terminat tascurile. Și nu mai am ce să fac. Bun. Trebuie să aflăm cine e impostor. E negru. Leg. Fake task. Trust me. Nu. El trebuie să fie. De ce eu? I sure. De ce eu? Când l-am făcut fake task.
task. Mamă, suntem 3 votați. Negru e 100% pentru că eu nu sunt, că știți și voi, că vedeți pe videoclip, nu știu cine e, cred că e negru. Cred că vă plictisiți să vă uitați așa la mine cum mă plimb pe toată harta. Ia, dă-te emergency roșu. Ia, a văzut ceva? De ce eu? Eu nu sunt. Orange, ori purple. Ia uite, bă, copiii, cum mă votează ei pe mine. Uite copilașul meu. Finish task. Ce purple? Tinky Winky. E Kiki. E negru, adică cum ăștia îl votează pe purple și purple nu e. Da. L-au votat și el nu e. Sau e? Era, bă. Bun. Cam atât a fost cu acest videoclip. Eu am fost GG Robert spațiu GG. Eu m-am dus. Pa lume!